Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod din Minecraft Survival Games. Ei bine, suntem aici pe știți ce server și vedem că intră o groză de oameni. Cum vedeți, 6, 10, 39, v-am spus clasa 5-a, mă sacrific pentru voi să filmez. Ai frate, ai fucking grill. Da. Vreau doar să vă spun că n-am terminat scris încă, dar mă sacrific, v-am spus, ca să filmez. Mai am puțin de scris. Și da. O să închid până începe. Sau nu, lăsați, fiindcă mai 1 minut 30 la intra VIP. La cum să pot eu să ajung în mijloc fără probleme la atâția oameni? Timp. Mamă, deci a intrat la VIP. Nu, uitați, sunt 2 VIP-uri. Cum intră un VIP? Eu, uitați, diamante. Dacă fuck. Eu o să le agui stop 06, nu știu cum. YouTube. Da, ce n-ai fac? Da, stai, pot și eu să fac așa. Ia. Da. What the fuck? Eu sunt West 888. What the fuck, m-am glitchuit? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Glitch. Așteptați puțin că mă sună telefon. Bun. Și am revenit cu o nouă arenă și am vorbit și la telefon. Da, m-a sunat mama. Da. Ăsta are un tort. What the fuck, hacker? What the fuck? Cum să stea un player acolo? Uitați ce skin are. Ăsta știu că e nou din ăsta, dar e pe 0.14 și nu pot să arăt. Și da, am înțeles că există acum 0.16.0. Mă rog, știu că unii au versiunea mai nouă, dar eu deocamdată sunt pe 0.15.7. Nu sunt la versiunea de 0.15.top. West 860. Da. Mi-am făcut server. Dacă vreți să intrați, te scriu așa puțin aici. IP. Port. Uitați, deci cam acesta o să-l scriu de față la toată lumea. După cum vedeți. Fuck! Lag! Fuck! Doamne, ce lag! Fuck, trebuie să mă duc după asta.
bă? Păi dacă da amândoi mine, cum naiba? Eu match after... Non VIP. Mamă, acum cere la toată lumea să fie VIP-uri. Chiar vrea și ăștia atâția bani. VIP-uri, VIP-uri, VIP-uri. Gata. Ce? Hartă nouă. Bă. Hartă nouă, dar și frumoasă. 30 de secunde. Hai, de data asta vom câștiga. Doamne, intră numai Guest. Iar n-am de Guest. Eu sunt Guest 888. Fac mai live. Doamne, eu sunt Guest 888. Heck? Sau mi s-a părut mie. Ok. Mi-a furat cartofii. Ok. Uitați-vă și voi, oameni buni, dar ce lag. Mai bine decât nimic. Va fi riscant. Bă, am ce să plec acum. Ok. What the fuck? Oh my fucking god. Ce m-a speriat? Cum i-a avut la aia, mă, bă, nenorocitul. Oh my fucking god. What? Bug-uri. Oameni buni. Oricum se vede cam că nu sunt pe mâna mea acum, că n-am mai jucat de mult. Da. Hai să-i dau refresh-ul. Ok. Hai că trebuie să așteptăm puțin până să scrie acolo cu alb jos de tot. Uite acolo, eu mai join, fiindcă vreau ăștia neapărat să fiu Viper. Hop! Am mai jucat în asta, deci asta e ultimul match. What? Ah. LOL! LOL! Slash hub, fiindcă e glitchuit. Doamne, numai glitch-uri.
Oricum vedeți că nu sunt pe mâna mea. A stat. Ia stai mă, că niciodată în viața mea. Ia merge comanda de slash money. Money. Mă, pe eu sunt înregistrat. Nu știu, mai des. Tank. The sign. Oh my god. Tu. Mă, poate n-am luat eu. Sau ce? Ok. Suntem. Ce bă? VIP. Oh my fucking god. Это густо. LOL. Hai să ne batem puțin așa joc. 1-0-0-3-3. Ok, Timur. Ok. Oh my god! LOL, ce hack! LOL, da ce hack! 2 oameni? LOL, dar chiar e hack omul ăla. Cum putea să dea el așa? Să vă uitați și voi să dați înapoi videoclipul, să vedeți dacă... Da, era sigur că el va câștiga. Dacă știți voi, a fost hacker sau nu. Eu sunt sigur că avea ceva kill aura, că există. Și da, mă mulțumesc mult pentru vizionare. Eu am fost Adi. Așa, și ne vom revedea data viitoare cu un nou episod. Sau mă rog,
am uitat să vă spun mai întâi un anunț în care vreau să știți că nu mă voi posta atât de mult cum puteam eu să postez. Fiindcă, da, am școală, clasa 5, am multe teme, da, știți voi, nu vă mai plictisesc. Și da, deci, what the fuck, ce șmecher. Ia, hai să facem o intro așa. Deci, what the fuck, ia uitați. Da, bun, deci, mult susțin. Așa, mulțumesc mult pentru vizionare, eu am fost Adi Pene și ne vom revedea data viitoare cu, parcă m-am gândit, un nou episod din Survival. Da, o zi bună vă urez, pa, pa!